Eveniment în premieră pentru România, maratonistul Gabriel Solomon aleargă 24 de ore pe bandă pentru un scop nobil, reducerea mortalității infantile. La acțiunea Alergăm pentru copii s-au înscris de la director de bănci până la vedete de televiziune. De fapt, pot participa toți cei care donează 50 de lei și pot să alerge sau să meargă pe bandă timp de 15 minute. Evenimentul își propune să strângă fonduri în beneficiul unui program de reducere a mortalității infantile, capitolul la care România e fruntașă în Europa cu o medie dublă față de media de pe continent. În primul rând am venit să fiu alături de un prieten și de cauza pe care o susține. Și în al doilea rând, bineînțeles, plăcerea de a alerga. Participanții beau aproape 1 litru de apă pe oră, însă mai sunt și momente în care oboseala își face apariția. Cum e? E dificil? De acum da, de acum începe partea dificilă, până acum a fost încălzirea, de acum începe greu. 10 ore te-ai încălzit? Nu neapărat, dar de acum începe partea cea mai dificilă. Deja începe să apă oboseala, și oboseala fizică a picioarelor, dar și oboseala din cauza lipsei de somn. Până acum, cei care dau o mână de ajutor acestei cauze nobile au reușit să aproape 17.000 de euro din sponsorizările partenerilor, sponsorizările primite de cei care apreciază acest efort și din banii încasați din donațiile făcute pe site-ul evenimentului.